Salut! Astăzi vorbim despre sistemul de împământare TT. Vom vedea ce slăbiciune are acest sistem de împământare și de asemenea vom vedea ce se poate întâmpla atunci când pierdem conductorul nul. După cum vedeți în această planșă, acesta este sistemul de împământare TT. Este destul de simplu. De la distribuitor ne vin doar doi conductori, respectiv fază și nul, iar noi suntem obligați să avem priză de împământare proprie undeva sub 4 ohmi. Este foarte important să ținem minte că protecția se realizează doar prin această priză proprie de împământare și nu aparține de distribuitor, așa cum se întâmplă în rețeaua TNC. După cum știți, în rețeaua TNC, conductorul PEN are rolul de nul de lucru și protecție. În acest sistem, cum v-am spus, totul se bazează doar pe fază și nul, iar noi suntem obligați să avem această împământare de o calitate destul de bună. După cum vedem în această imagine, în cazul în care avem defect nul dat la PE, adică la priza noastră de împământare proprie, în cazul în care nu avem diferențial, nu ne-am dat seama de acest defect, ar putea să se întâmple acest defect într-o priză sau într-un consumator, fără să ne dăm seama, poate chiar pentru o perioadă destul de delungată, să zicem câteva luni, un an de zile. Deci am putea să avem acest defect fără să ne dăm seama, nu am avea o tensiune semnificativă pe electrodul de împământare, pentru că, după cum vă puteți da seama, în mod normal curentul de retur se va realiza pe conductorul de nul și nu prin această priză de împământare. După cum vedem în această planșă, dacă nu ne dăm seama de acest defect pentru că nu avem diferențială care să declanșeze, sunt destul de mulți oameni care nu au diferențial. În cazul în care se pierde conductorul nul și avem acest defect, observăm că curentul vine pe fază, trece prin motorul și rezistența mașinii de spălat, se întoarce pe nul, încearcă să ajungă la trafo, după cum vedeți aici este rupt conductorul nul și atunci se va duce pe priza noastră de împământare proprie. Ideea este că priza de împământare proprie în mod normal ne ajută extrem de mult, dar nu poate să țină potențialul chiar la 0 și dacă vorbim despre un consum foarte mare, de exemplu la o priză de sub 4 ohmi, la un 20 de amperi consum, sigur că este un consum destul de mare și poate puțin exagerat, dar la 20 de amperi consum am putea avea pe electrodul prize de împământare chiar 80 de volți. De ce se întâmplă asta? Se întâmplă asta pentru că circuitul se închide până la trafo prin pământ, prin priza noastră de împământare proprie și priza de la trafo, și sigur că pământul nu are rezistența de 0 ohmi cât are conductorul nul, adică undeva aproape de 0 ohmi, și atunci va fi o cădere de tensiune pe mașina de spălat, să zicem undeva la 150 de volți, și sigur că această cădere de tensiune undeva trebuie să se regăsească și am putea să o regăsim pe electrodul prizei de împământare. Deci 80 de volți ar putea fi destul de periculos. Să zicem că consumul nu ar fi chiar 20 de amperi, poate ar fi ceva mai puțin, dar oricum peste 50 de volți este o tensiune considerată periculoasă, mai ales în cazul copiilor mici sau în cazul animalelor de companie. Dacă este să ne uităm la această planșă, exact ceea ce v-am spus, în cazul în care avem o consumare, putem avea cei 80 de volți pe electrod, ceea ce ar putea fi destul de neplăcut, mai ales că tensiunea pe care o avem pe electrodul de împământare se găsește și pe carcasele electrocasnicelor. Deci această tensiune de 80 de volți o putem regăsi pe carcasele electrocasnicelor, ceea ce ar putea fi destul de neplăcut. Repet, asta în cazul în care nu avem diferențial. În
această planșă vedem ce se întâmplă în cazul în care priza de împământare este mult mai slabă, undeva la 20 de ohmi. Atunci pe mașina de spălat, pe motorul mașinii de spălat ar fi undeva la 130 de volți. Sigur că în acest caz pe electrod și respectiv pe mașina de spălat am putea să avem chiar 100 de volți la un consum de 5 amperi. Sigur că pentru o priză de 20 de ohmi un consum de 5 amperi este destul de mare. Deci este destul de periculos. Cum se poate rezolva această situație? Exact ce v-am spus mai devreme. Această situație se poate rezolva prin diferențiale. În primul rând, diferențialul ar fi reacționat chiar la primul defect și ar fi declanșat, nu-l dat la PE, chiar și cu o priză de pământ de 20 de ohmi. Deci dacă avem diferențiale pe toate circuitele, în mod normal primul defect ar fi fost sesizat, adică nul la PE, și în cazul în care am fi pierdut nulul și nu am fi avut nul dat la PE, în mod normal nu ar fi avut ce să se întâmple, ar fi venit faza, ar fi trecut prin cele două diferențiale, ar fi ajuns pe motorul mașinii de spălat, respectiv rezistență, s-ar fi întors pe nul și ar fi rămas, sigur că da, undeva în aer. Nu s-ar întâmpla nimic periculos, doar că am avea electrocasnicul alimentat doar cu fază. Dar dacă nu l-am demontat, nu s-ar întâmpla absolut nimic periculos. Sigur că și un singur diferențial ar putea să fie suficient în acest caz, dar ar fi bine ca diferențialul să fie de 30 de mA, să nu ne bazăm pe diferențialea de 300 de mA, pentru că în funcție de priza de pământ s-ar putea să nu declanșeze. Deci dacă vorbim de circuite în TT, ar fi ideal să avem 10 mA diferențialele. Dacă vorbim de un diferențial pus cumva pe mai multe circuite, este ok și unul de 30 de mA. Cam atât despre TT. Mare grijă, diferențialele sunt, după cum vedeți, obligatorii. Am putea foarte bine să nu ne dăm seama de primul defect. Nu am avea cum să ne dăm seama de primul defect și la al doilea defect, adică pierderea conductorului nul. După cum ați văzut, putem ajunge pe carcase la peste 50 de volți, ceea ce sigur că da, poate fi periculos. Cam atât în acest video. Foarte multă lume se gândește la TT de frica pierderii conductorului PEN în rețeaua TNCS, dar să nu uităm că și, după cum ați văzut în aceste imagini, nici TT-ul nu este lipsit de probleme, are destule slăbiciuni și din punctul meu de vedere rămânerea la sistemul de împământare TNCS, eu zic că ar fi o idee bună. Trecerea la TT implică o priză de împământare foarte bună, implică verificări periodice, implică diferențiale pe toate circuitele. De asemenea, ar fi foarte ok să avem MCB-uri curbă B, pentru că, după cum știți, în TT, așa cum v-am mai spus, în cazul în care avem fază dată la PE, putem avea declanșări mult mai greoaie la MCB-urile curbă C. Sigur că dacă avem diferențial, ne vom baza pe acest dispozitiv. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.